Contractele au fost încheiate. Nu să continuă cu banii lor, că trebuie să dea și banii pe care ia. De fapt, n-am primit niciun bani. Contractele au fost încheiate în mandatul trecut. Nu se va scrie dacă până la data de 30 septembrie nu au minim 5% progres financiar, contractele se reziliază. Și dacă au un progres financiar de 5, 10, 15%? Și nu termină până la sfârșitul anului, atunci proiectele se aplizează. Dar dacă aici va depinde de autoritățile de management, că dacă autoritatea de management spune că eu vreau să fie progres financiar de 15%, atunci rămâne fără contracte, dar nu sunt justificate. Mă rog, nu vreau să intru în detaliile subiectului, dar dacă de atâta timp nu au început lucrările la proiecte care sunt pentru comunitate importante, atunci știți cum e, oamenii văd, oamenii decid ce va fi ce va fi